Da, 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 lume, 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 o frumusețe de melodie. Multă lume a spus că m-a dus, dar de mai bine m-a pus. M-a pus bine rău, bine, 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 să pomenească de mine. Multă lume a spus că m-a dus, dar de mai bine m-a pus. M-a pus bine rău, bine, bine, să pomenească de mine. Topele! Special din partea lui Alin pentru Șefar Laudia. Și pentru Mia, pentru tinerii căsătoriți, în mod special pentru domnii nași, pentru toți invitații. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Ia ce spune? Eu și când mă împindic cu undeva, n-afelez la nimeni. Mă ridic ușor, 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 la fânga un avion. Eu și când mă împindic cu undeva, n-afelez la nimeni. Mă ridic ușor, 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 la fânga un avion. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Haide! Special 2 milioane din partea lui Bosu Ali, pentru mine din seara asta, pentru nevasta lui și toți invitații. Ale, ale! Multă lume a spus că m-am dus, dar de mai bine m-am pus. M-am pus bine rău, bine, bine, să pomenească de mine. Eu și când mă împindic cu undeva, n-apelez la nimeni. Mă ridic ușor, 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 la fel ca un avion. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Da, nu. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, mult mai sus decât am fost. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să văd dușmanii ce fac, ce fac, ce fac. Uite că eu pot să mă ridic de jos, așa mă mișcă puțină forță. Pentru toată lumea prezentă. Că credeți că nu mai sunt, mă ridicat de la pământ și de când am revenit și acum m-a să fericit. Că credeți
uite că mi-am revenit și acum sunt fericit. Da, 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 nu mă rog. Da, le, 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 eu sunt pe primul loc. Da, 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 nu mă rog. Da, le, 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 eu sunt pe primul loc. Haide! Facem pentru Posalin, pentru șefa mea și toată lumea prezentă. Mai un pic percuția, după care avem o melodie din partea șefa mea, special pentru Claudia și pentru soțul ei.